Ucrainenii au mărit zilele trecute capul de pod de la Herson prin lovirea de la distanță cu artilerie de înaltă performanță M777 Howitzer și HIMARS a unităților și concentrărilor de forțe rusești, având în vizor cucerirea localității Oleșchi, pe care sperăm să o realizeze săptămâna aceasta. Ieri, artileria ucraineană a lovit din nou o bază din Crimea, în timp ce rușii continuă atacurile teroriste asupra obiectivelor civile din Ucraina. Un alt buhoi de rachete a fost lansat azi noapte către Ucraina. 5 Onyx și 2 KH-22, 2 Iskander au lovit obiective civile, provocând pagube și mai ales victime în rândul civililor. Apărătorul ortodoxiei, Vladimir Putin, a reușit să distrugă și catedrala ortodoxă din Odessa, bună parte transformând-o într-un morman de moloz. Halal, apărător al ortodoxiei. Ziua 516 a războiului din Ucraina. Secretarul de stat al Statelor Unite ale Americii, Antony Blinken, a declarat pentru CNN pe 23 iulie că forțele ucrainene au eliberat aproximativ 50% din teritoriul pe care forțele rusești l-au capturat de la începutul invaziei pe scară largă a Rusiei în februarie 2022. Această cifră este în mare măsură în concordanță cu evaluările anterioare și actuale ale Institutului pentru Studiul Războiului. Analiștii pot folosi mai multe metode pentru a calcula controlul terenului cu rezultate diferite în funcție de proiecția cartografică utilizată și de alți factori. O estimare care utilizează controlul Institutului pentru Studiul Războiului asupra datelor de teren și proiecția Mercator indică faptul că forțele ucrainene au eliberat aproximativ 53% din terenul pe care forțele ruse l-au capturat în februarie 2022. Estimările făcute folosind diferite surse de date, metode de măsurare sau proiecții vor genera numere diferite. Factori cum ar fi încadrarea mai mare în câștigurile teritoriale neconformate ale Rusiei pot influența și aceste estimări. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Forțele ucrainene au continuat operațiunile de contraofensivă pe cel puțin 3 sectoare ale liniei frontului și au avansat pe data de 23 iulie. Imaginile geolocalizate publicate pe 22 iulie arată că forțele ucrainene au făcut unele progrese în zona de frontieră de vest, Donetsk, estul regiunii Zaporojie, lângă Staromaiovske, la 9 km sud de Velika Novosilka, iar unele surse rusești au susținut de asemenea că forțele ucrainene din apropiere de Novosilka și Priutne au făcut avansuri. Imaginile geolocalizate publicate pe 22 iulie arată de asemenea că forțele ucrainene au făcut progrese marginale în vestul regiunii Zaporojie, lângă Kamianske, iar sursele rusești au susținut că forțele ucrainene au efectuat atacuri la sol suplimentare la sud de Orihiv, lângă Robotine. Statul major ucrainean a raportat continuarea operațiunilor de contraofensivă ucraineană în ambele zone ale frontului pe data de 23 iulie. Unele surse rusești și ucrainene au susținut că forțele ucrainene au continuat să atace pe flancurile nordice și sudice ale Bahmutului și au făcut progrese în apropiere de Kromove, care este la vest de Bahmut. Așa cum vă spuneam, forțele ruse au continuat seriile de lovituri cu rachete împotriva infrastructurii portuare și civile a centrului orașului din orașul Odessa în noaptea de 22 spre 23 iulie, cât și în noaptea aceasta, distrugând grav și zone civile. Statul major ucrainean a raportat că forțele ruse au lansat 19 rachete, inclusiv 5 Onyx, 5 Iskander K, 4 calibr, 2 KH-22 și 2 rachete Iskander M și că forțele ucrainene au doborât 4 rachete calibr și 5 Iskander K, iar purtătorul de cuvânt al Comandamentului Operațional de Sud, Natalia Humeniuk, a declarat că loviturile din centrul orașului au rănit 19 civili. Secretarul Consiliului Național de Securitate și Apărare al Ucrainei,
Alexei Danilov, a declarat că atacurile ruse împotriva orașului și oblastului Odessa intenționează să perturbe accesul Ucrainei la Marea Neagră și să intimideze partenerii internaționali care lucrează pentru a restabili acordul inițiativei pentru cereale la Marea Neagră. Purtătorul de cuvânt al Direcției Generale de Informații Militare Ucrainene GUR, Vadim Skibitsky, a avertizat că forțele ruse evaluează de asemenea infrastructura energetică ucraineană pentru a identifica obiecte de infrastructură critică, probabil pentru a le viza în viitoarele lovituri. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.